Bună ziua! Mă numesc Giusca Maca. Sunt un vopsitor de meserie și acum vă explic pași cu pași etapele vopsirii. Mașina se spală. Puteți folosi și furtunul, dar în locul beriei de spălat folosiți o cârpă bucată din bluză sau tricou. Duceți mașina în locul vopsirii. Trebuie să vopsim într-un spațiu care este alcătuit în felul următor. Un garaj mai mare, astfel încât să ai vreo 80 cm distanță între mașina și perete, în toate părțile, la tavan să fie mai înalt cu 50 cm. Sau o curte. Acum urmează o etapă mai puțin cunoscută de unii sau poate cunoscută, dar pe aici, pe la noi, nu mulți utilizează această metodă. Există prin comerț ceva de genul unei cârpe cu miere de albine, care arată ca o cârpă făcută din calți din aia de la instalator de robinete. Dacă reușiți să procurați acest fel de cârpă, se șterge foarte bine toată suprafața mașinii, foarte bine, e important. Această etapă reprezintă degresarea. În cazul în care nu ați găsit această cârpă, vă sugerez să înmoiați o cârpă curată în diluant și la fel, e important, foarte bine. Prin această frecare cu diluant se obține degresarea. Dacă aveți anumite ondulari în caroserie, încercați să scoateți profilul piesei respective cu un ciocan. Nu-i mare filozofie, dar un ciocan, bun simț în zona care este mai în interior. Pui palma în exterior și vezi dacă e suficient. Poți folosi încă un ciocan pe post de contra dacă necesită lovituri mai brute. Aceste operațiuni se fac cu mare grijă. Zonele cu rugina și cele unde s-a folosit mașina de găurit se dă cu un strat de ruginol. Cred că asta e numele, dacă nu l-am încurcat. Pe la noi așa se zice, ceva lichid din ăla transparent care scoate rugină. Zonele unde vă ajunge apa și în care ține să stea, mai precis în zonele parbrizului, geamurilor, pragul, interiorul ușilor, vor fi vopsite cu un strat gros. Prin gros înțeleg așa cum este în cutie, fără a fi diluat de grunt, culoare mare. După aceste operațiuni, este interzis a ține mașina în ploaie sau a o supune unor mari cantități de apă. În primul rând, aveți nevoie de 3 șpacluri confecționate din bucăți de tablă. Un șpaclu mare, unul mai mic și unul de cauciuc care este mai mic decât celelalte două. Fiecare șpaclu trebuie să aibă o latură ascuțită. Să merge la magazin și să cumpere șpaclu, kit,
Nu vă recomand ce românesc, cel mai ieftin, pentru că porozitatea acestuia este foarte mare și se face risipa de kit. Mai bine luați unul nici prea scump, nici prea ieftin. Dacă luați din aia scump, o să vă pare rău de bani, pentru că o să vedeți mai târziu că vreo 50% din ce s-a pus pe mașină se elimină prin diferite procedee. Acest kit se cumpără cu interior cu tot. Pensionez că nu trebuie să vă impacientați dacă nu vă iese cum doriți. Mai puteți aplica o dată, dar pentru prima aplicare important este că aceasta să acopere suprafața respectivă. Trebuie multă răbdare. În legătură cu vopsea, vreau 6 kg vopsea, cam 8 cutii. Vreau 3-4 litri diluant nitro sau ce este prescris vopsele respectiv. Vreau o pereche de ciorap de damă sau ceva site pentru filtrarea vopselei. Se găsește în magazinul cu vopsele ca și site pentru cafetier. O mască de gaze bună și una bucată căciulă. După ce ați terminat de vopsit la vreo 20 minute, intrați în incinta unde ați vopsit mașina și faceți o tură în jurul mașinii, încet, foarte încet, să nu faceți praf. Dacă observați locuri în care vopseau acurs, ștergeți fiind cu degetul mic și mai dați cu puține vopsea, măcar să nu arate urât. Vă sugerez să dați cu un spray antimușțe țânțari. După vopsire, vă spălați mâinile cu diluant